mersi. Simțeam că e ceva care nu sună cum trebuie. Așa, mai fac și o concluzie, scuze. Așa, și el are dimensiuni din astea gigantice. Chiar o să vedeți al nostru că este la nivel de pui și este imens. Are un diametru de 30 de metri. E înălțime de 30 de metri. Dimensiunea maximă de ca diametru zice că există un arbore de 30 de metri, dar cei foarte vechi ajung la sute de ani ca și rezistență în timp. Poftim? Sau la câteva mii. Vezi, uite, dom'le, deci clar am informații calde acolo, da? Și am grijă să le dau corect. Mulțumesc mult!